după mulți ani de zile, mi-am îndeplinit un mare vis. Oh my god! Dacă te uiți cam 6 ore pe zi, ai undeva la 22 de ani. Ho, ho! Salutare, prieteni dragi! Ce faceți, cum sunteți? Suntem acasă la mine astăzi pentru că aveam o noutate. După mulți ani de zile mi-am îndeplinit un mare vis. Cine mă urmărește de mai mult timp, am postat un vlog acum, cred că vreo 2 luni în urmă, unde v-am zis și m-am dus la magazinele astea de electrodomestice și am căutat un televizor. V-am zis că visul meu era să un televizor mare, vreo 65 de țoli și da, în sfârșit, ieri, aseară, mai bine, am reușit și m-am îndeplinit visul acesta. Așa că astăzi vreau să vă arăt și vouă, să vă împărtășesc ce mi-am luat. Avem într-o parte cutia și într-o parte televizorul. O să începem cu cutia, ca să vedeți și voi ce mare e cutia. Aseară nu îmi încăpea în mașină, deci am încăput exact la milimetru. Și uitați-vă aici, acesta este monstru pe care mi l-am cumpărat fix aseară. Avem aici un Philips 65 de țoli, cum v-am spus, OLED. OLED este ultima tehnologie de televizor. M-am uitat la QLED, la QNED, Neo QLED, Full HD din asta toate, dar niciunul nu mă atrăgea ca și ăsta de la OLED. E mai scump, adevărul e că eu v-am zis la început că aveam un buget de 1000-1100 de euro maxim, dar până la urmă am ajuns la mai mult și o să vă zic imediat și cât a fost. În timp ce editam, mi-am dat seama că nu am mai spus cât a fost televizorul și vă zic acum, televizorul a fost 1500 de euro. Dar, ca să vă zic, uitați-vă aici, este clasa, avem clasa de curent, de consum G. Dar acum nu trebuie să vă speriați că vedeți că e G-ul ăsta roșu, consumă o grămadă, nu știu ce, nu știu cum, pentru că de anul trecut s-a schimbat clasamentul, poate pentru cine știe, chiar scrieți în comentarii dacă voi vă știți cu chestiile astea. De anul trecut s-a schimbat și clasamentul G este vechiul clasament A. Wow! Acum este o tehnologie mai nouă, una alta, și ca să ai, de exemplu, F, E sau D și așa mai departe, e mai greu de avut, în primul rând, pentru că costă oricum peste 3-4.000 de euro televizoarele alea. Și îs ceva care ai în urmă ar fi fost un fel de A+++++++. Dar da, momentan acesta este G, consumă puțin oricum, pentru că acum hai să fim realiști. Că ai G sau că ai C, să zicem așa, să zicem că ăsta plătesc poate 10-15 euro mai mult de curent pe an, nu știu ce mare diferență. Uitați-vă și voi aici la acest monstru. Nu am dat încă astea jos, folia jos, pentru că am zis că, deși l-am desfăcut aseară, l-am programat toate chestiile, am zis că vreau cu voi să-l tragem împreună, așa și telecomanda, uitați-vă aici. Uite, deci nu vorbesc prostii, și telecomanda este încă lipită. O să vă zic imediat și niște date tehnice, poate vă interesează, poate nu, dar un lucru ce are televizorul acesta este că are LED-uri pe spate. După cum puteți vedea, LED-urile astea se schimbă în bază la cum se schimbă și imaginea din televizor. Dacă uitați la un film, de exemplu, am fac un exemplu cu foc și merge foc în zona asta, partea asta rămâne roșie, iar partea asta altă rămâne altă culoare. E foarte interesantă chestia, mai ales pentru că atunci seara când stai și te uiți la un film ce durează poate o oră, două, sau la seriale și tot întuneric, noi oricum avem aici, anume mi-am făcut, avem LED-ul acesta, pentru că nu e bine să te uiți când e tot întuneric. Pentru că dacă te uiți la 3-4 ore de film pe întuneric, când stingi televizorul, în primul rând te doare capul, iar în al doilea rând, devii așa, ce cum ești, te amețești. Așa că da, noi am avut oricum până acum LED-ul acesta, dar asta e și mai interesant, uitați-vă și voi aici, vedeți, culorile sunt diferite. Clar, niciodată pe camera nu o să se vadă cum văd eu acum în realitate. Culorile sunt extrem de lucioase. Dacă mă pune în direcția asta, văd aceeași chestie. Dacă mă pune aici, văd tot același lucru. Deci e ceva wow. Cel mai top momentan pe piață este OLED. Iar acum, eu nu sunt așa profi cu din astea, dar am aici același televizor al meu și să vă zic acum marca și modelul și așa mai departe. Este un Philips 65 de țoli OLED 708 cu 12 2023, deci este ultima versiune, nu mai este alta
mai nouă și LED-ul ăsta din spate se cheamă Ambilicht pe germană, deci Ambient Light pe engleză, să zicem așa. Datele tehnice acum, câți hertz și așa mai departe, vă zic acum imediat. Deci, da, are 164 de centimetri pe diagonală, de aici până aici are 1,64 m, iar lungimea așa este de 1,48 m, deci aproape 1,5 m. Calitatea imaginii este de 4K, HDR tip, are, dacă știți că mă uitați la filme, la Netflix sau la Disney Plus sau la Amazon și așa mai departe, veți scrie la început de film, sus sau jos, vă scrie dacă e Dolby Vision sau dacă e pe ce format o filmat ei filmul sau serialul. Ăsta le suportă cam pe toate, e Smart TV, avem imediat, o să intrăm și pe postații, avem App Store, poți să descarci tot ce vrei, Netflix, DAZN, tot ce vreți voi. Are Google TV, are în felul următor 3840 ori 2160 de pixel, ceea ce nu-i deloc micuț, și cel mai important are 120 de Hz. Cred că mai este doar unul mai puternic, dar costă și mult mai mult, unde are 150 de Hz. Ăsta are 120. Dar pentru mine momentan este visul ce l-am vrut de mulți ani, sincer. L-am vrut de foarte mulți ani. Și da, după aia m-am arătat toate chestiile astea. Poți să vorbești și la telecomandă de aici și să ai comenzi vocale, etc. High Dynamic Range. Deci da, astea sunt cam datele tehnice. Acum, ca să vă arăt un pic așa în mare meniu, uitați-vă aici, ăsta este meniu. Foarte simplu, nu mi se pare complicat și totodată și interesant, nu? Deci, în primul rând aici, bine, puteți să vedeți chestiile, nu știu, filmele sau lucrurile care au ieșit acum mai noi sau la ce te-ai uitat tu și așa mai departe. Aici sunt app-urile pe care eu le am. Am Netflix, Prime, YouTube, Disney, așa mai departe. După aici ce m-am uitat eu pe YouTube și așa mai departe. Toate astea știți și voi, nu trebuie să vă le mai spun. Un lucru ce am văzut că mai are și e foarte interesant, aici la impostații, la imagine, are foarte multe opțiuni. De exemplu, tu poți să-l faci personalizat și să închidă un pic culoarea, să schimbi un pic culorile calde, mai reci și așa mai departe. Calitate cristalină, asta pe care eu am folosit-o până acum, mi se pare foarte interesantă. E așa clară și culorile sunt parcă, pentru cine știe și editează poate poze sau video, poate își dă seama, culorile sunt cât mai originale. Pentru că degeaba luăm un televizor unde, de exemplu, avem copacii verde deschis, pentru că niciodată în viață nu o să găsești copacii așa verzi. Mi se pare că mai bine să ai cât mai realistic. După aia avem cinema mod, economic, asta facem în așa mod că se consumă mai puțin curent. Filmmaker mod, modalitate joc și după aia ăsta este personalizat, calibrat. E un fel de, cum îi zice, tu poți să plătești când cumperi televizorul la magazin, plătești 100 de euro și ți-l calibrează. Asta ce înseamnă? Cu un aparat din ăla micuț așa numea, o ia orice bucată din televizor și îți spune culorile cât mai bine sau așa, dar mi se pare o prostie că poți să faci singur. Deci să dai 100 de euro pe așa ceva, mi se pare o prostie. Deși nu știu, l-am nimerit că e deja deblocat. Eu înseamnă că l-am nimerit fără să-l plătesc. În mare asta este și televizorul. Am vrut să vă-l arăt și vouă, chiar dacă este un vlog mai scurt și poate mai plictisitor pentru unii, dar poate pentru cine are interes să cumpere și el un televizor sau ceva, ăsta mie mi se pare personal un televizor foarte, foarte bun. Are durată de viață de peste 50.000 de ore. Deci am făcut un calcul, că eu m-am dus pe calculator și am calculat. Dacă te uiți cam 6 ore pe zi, ai undeva la 22 de ani. Deci mi se pare foarte mult. Da, ține un pic mai puțin decât QLED, pentru că QLED-ul ține un pic mai mult, dar totodată nu ai aceeași claritate și aceeași chestie. Da, și acum, cum îi zice, în premieră vreau să vă arăt cum o să dăm jos folia. Uitați-vă aici, mie îmi plac lucrurile astea de numai că se dă folia jos de la ceva nou. Wow! O venit cu 2 baterii incluse, ceea ce mi se pare foarte fain. Aici poți să oprești dacă vrei sau să aprinzi becurile din spate, LED-urile. Vedeți, mi se pare foarte cool chestia aceasta. Și acum o să dăm... uite, mai este aici una. Ce tare chestia asta. Da, acum hai să facem... avem o mică problemă tehnică.
Televizorul are două piciorușe. Îs faine piciorușele, dar nu sunt așa din alte. Vedeți și voi distanța de la picior la ăsta e foarte mică. Și dulapul ăsta are pragul ăsta, mă rog, chestia asta aici. Și nu am cum. Ălalt, televizorul celălalt vechi, era mai înalt și atunci stătea cu un picior aici și unul dincolo. Ăsta nu. De asta am pus acum cărțile ca să stea cât de cât drept. Și da, o să rezolvăm, o să cumpăr oare ceva aici ca să pun să fie exact la înălțimea asta să stea drept, sau dacă nu cumpăr ceva să fac mai înalte piciorușele, o să vedem pe parcurs. Și acum la pistă rezistanță, hai să dăm ăsta ce jos. Hai să vedem cum se dă. Uai, dar ce-mi place! Oh my god! Nu știu dacă trebuia, cred că se lasă, știți că românii lasă mereu foliile, poate și 2-3 ani ca să nu se zgârie sau ceva. Și am auzit că este un fel de folie ce se pune ca și pe telefoane, tot de ea e transparentă. Cred că o să cumpăr una și o să pun pe televizor, că nu să știi niciodată. Poate într-o zi mă ajută să nu se zgârie sau ceva. Dar uitați-vă și voi, ce faină senzația asta. Auziți? Da, în mare acesta a fost și vlogul de astăzi. Avem televizorul vechi, ca să vă arătăm și televizorul vechi. Uitați-vă de la ce am trecut la ce am trecut. La o cutiuță așa, la ceva enorm. Asta era doar de 50 de țoli, l-am cumpărat în 2019. Nici am dat foarte mult pe el, deși și-a făcut treaba, pentru că este un 4K, deci nu este deloc rău. LED și ăsta, deci nu a fost deloc rău nici ăsta. Au avut HDMI, m-am jucat cu el tot. Și acum a ajuns momentul să-l dau, o să-l dau mai departe la cineva pe care îl cunosc. O să-l dau cadou frumos pentru că păcat de el. Nu, e foarte bun, merge, nu are nicio zgârietură. Eu cum am fost singur până acum și așa mai departe, nu a fost pe perete prins, am și suportul băgat înăuntru. Și nu mi se pare păcat de el să-l arunc sau ceva, merge perfect. Pentru Netflix și Disney Plus sau așa, merge super fain. Da, cam mai acesta a fost și vlogul de astăzi. Scrieți în comentarii, vă rog, dacă vă place televizorul, dacă nu vă place, dacă aveți alte gusturi și vă place poate un televizor mai nu știu cum, dacă vă place videoproiector, dacă nu vă place televizorul așa și așa mai departe. Dacă ați spus ceva greșit în ăsta, scrieți-mi ca să mă corectați. Nu uitați de un like, de un subscribe, pentru că mă ajută foarte mult. Pentru voi poate acum vă uitați la vlogul ăsta, ziceți, așa egal. E doar un click acolo, dați subscribe și atâta. Și pe mine mă ajută foarte mult. V-am zis, mai repede, nu câștig niciun ban, dar mă ajută foarte mult pentru că crește canalul, merge videoclipul cât mai departe și mă face să mă simt așa mai împlinit. Pentru că, totuși, e timp. Filmat, editat, postat în alta. Așa că vă mulțumim că ați urmărit, dați-o cu un subscribe și ne revedem de la următorul.